Salutare băieți, bine v-am regăsit la un nou vlog. Azi voi încerca antrenamentul de spate al lui Chris Bumstead. Îi voi da acum cu antrenamentul și revin de acolo. Primul exercițiu este la tracțiune la helcometru. Avem 4 serii între 8 și 12 repetări. Priza va fi una lată. Face rabat cu haltera, tot 4 serii, între 6 și 10 repetări. Am ajuns acum la ramatul cu cantera. Avem 3 serii acum. Dau și pe cealaltă parte. Dau acum la tracțiuni, am 4 serii între 8 și 12, dar nu știu dacă o să mai pot să mai fac 12. Dau acum să văd și în funcție de cum mă simt, cred că o să fac, nu știu, cred că 3 serii. Avem acum niște îndreptări românești, 4 serii între 10 și 12 repetări. Vom încheia aici cu ultimul exercițiu de hiperextensie pentru lombari. Am văzut că are 3 serii și 12-15 repetări. Voi da să văd cum este. Vreau să zic că lucrează foarte mult zona asta a spatelui. Dacă vreți striații pe spate, chiar nu știu exact cum se spun, încercați aparatul ăsta că e foarte bun. Îi dau nota 9 din 10 la acest antrenament. Lăsați în comentarii dacă, nu știu, am avut un exercițiu care nu am făcut corect. Nu prea mă antrenez cu exerciții de sală, fac mai mult calisthenics și lăsați în comentarii dacă mai vreți videoclipuri de genul. Cu voi a fost Andrei și vă las pe data viitoare. Pa, pa!